Bună ziua, guys! Astăzi vă voi arăta aplicațiile mele favorite. 1. Chicken Gun Classic. 1 este Chicken Gun Classic. Deci să-l deschidem. Așa. Și asta avem. Chicken Gun Classic. Haideți să luăm o luptă. Ok. Poate să-mi dau cu foc. Nu este Chicken Classic. Nu este Chicken Classic pe locul 1. Să mai încercăm. Din nou cu alea vechi. Ce bine. Gamele mele atâtea sunt. Să știgăm. Avem un foc. Foame de 2. Nu știu de greșeală, deci suntem ala. La 100 de like-uri o să fac un videoclip în care voi arăta cum să te joci Chicken Gun Classic, cum să instalezi Chicken Gun vechi. Deocamdată trebuie să vedeți gameplay-ul. Haideți să mai vedem. Reclamă la Bitcoin. Așa, acum să vedem câți bănuți am. Așa. Eu mai îmi plătesc un ăsta. Așa. Așa e mai bine. Următorul este Pixel Gun 3D. Așa. Acum să începem. Așa.
Așa. Și se loghează cam mult. Și se loghează acum și durează mult până se loghează. Așa. Haide. Se loghează așa. Nu. Hai. În sfârșit. Se loghează. Cred că vom aștepta mult până se loghează. Se încarcă repede. 21, 30, 32, 42, 50, 80. Cred că se poate loga. Iar acum, cred că se loghează. Haide. Se loghează mult. În sfârșit. Aștept pixel ca 3D. Close. Așa, acum să ne jucăm cu zombie. Asta cu zombie. Un minigame în fel. Dar sunt și bătălii de clan. Așa. Eu am dat la minim. Nu vreau să se audă. Wow. Bun. Bun. Așa. Bun. Așa. Frumos minigame. Praise. Respect. Așa. Bum. Noi monștri. Vorbim. Drum. Bum. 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 Este o armă epică. Bum. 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 Jucați și voi, că este un joc bun. Și nu trebuie să nu tot să mă așează. Trebuie să... Acum nu poate să mă
învingă, cam de-aia puțină, la câteva nivele mă pot învinge. Monedă. Așa. Și acum bum, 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 bum. Și acum bum, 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 bum. Oh. Deci am mai puternic acum. Căde cu foc. E rară, dar e foarte bună. Ce asta este rară? Este oare 3? Segunda 3-a. Așa. Piu. Piu. Așa. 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 Bum. Acesta este skin-ul meu. Este skin-ul meu. Ok. Uai, ce să lupte. Așa. Wow. Sau. Trebuie să mâncar Hydra. Așa. Mai am ceva pe acolo. Bum și bum. Bum. Așa. Oh. Ah. Bun. Așa. Și acum trebuie să fac nivelul. Oh, m-a prins. Acum să vedem acum să vedem ca ce favorită de-a mea. Următorul este Bed Wars, clasic. Așa. Nu v-am arătat ce este. Asta este Bed Wars clasic. Așa, haideți să apăsăm. Sandbox. Cred că sunt nubi sau sunt player buni pe care se luptă bine. Nu știu. Dar este clasic totuși. Vedeți? Eu. Așa. Loghează cam mult. Dar, cum să arătăm tot? Da? Gata.
Așa. Și trebuie să-mi acopăr patul ca să nu mi-l spargă altcineva. Eu trebuie să sparg alt pat. Și sparge cu tools. Foc. Știu cum se stinge un hack. Fel de hack. Nu mai pot. Asta bună este cam pro. Wow! Ce pe am făcut? Așa. Din lemn. Mai bine. Mai bine fac din lemn. Așa. Gata. Și acum... Wow! Ce pe am făcut asta? Hei! Nu mai invada! Hei! Nu poți. Nu. Ia voi. Nu mai pot. Am scăpat. Ui. Dar... ce pot să fac? Nu mai pot. Iar următorul este Roblox. Dar nu o să mai joc Roblox. Jocul meu preferat de aici este Chicken Run Classic. Dar acum, pa!